Bine v-am găsit la un nou episod din Farm Simulator 2014. Ca să intrăm. Și tu mai Mă pută și tu trebuie să fie tractorul că ce-o omor. Eu filmez aici, ce faci? Prost! Stați puțin că trebuie să subi pe unul. Așa. Bă, tranziția, nu mai sună tractorul ăla că ce-o omor. Bă, aud! Sunt împreună cu încă doi colegi de-a mei. Ia doi colegi de jucat. De preții de-a mei. Cinia stăm într-o salcă, ne jucăm. Oprește filmarea, ce bat. Stați puțin. Ca să ne mai jucăm un pic. Nu, stai că merge să facem imediat baloți. De paie, bineînțeles. Fac baloți de paie. Păi mă, și ce fac baloți? După ce fac grâu, după ce se așer grâu, eu fac baloți. Nu bag pulă. Fac baloți. Păi ia să 14 baloți dintr-o singură, mă duc numai pe brazdă și ia să 14 baloți. Ei, pulă, e pline să de baloți, mă, am ce să... Baloți de iarnă. Dar nu minți că te plimbă. Nu minți, hai start. Mâncă vașilele ca pulă. Uite-le stai, da, avem baloți aici. Ce să facem? Facem un berbec. Berbec de spart pule. Berbecul ăsta e pula, ce pula mea. Bă, dă-le, bă, berbec. Stai un pic, ce vezi ce clopăi. Eu nu ne jucăm. Bă, uite tu ești. Nu știu. Mă, pus băiețul, mă. Mă pulă să vezi ce clopăi. Uite-le că era să cicipăm, dar nu-i bai. Până tai goriță niște boce gene, ne găta mașina de ne... Asta, da, ne-am descărcat și mod hack, ne-am cumpărat ce pământuri și mai vreți. Alte ce tractoare, ce utilaje. Da, de fapt nu ne mai jucăm, astăzi să încheie acest videoclip din Farm Simulator 2014 cu jurături, fute-le. Hai, tată, pa! Abonați-mă dacă vreți sau dacă nu dați like. Uite, vă Dumnezeu, gen vă abonați, vă vin și vă dau foc la casă. Vă omor, vă dau cuțit. Ați înțeles? Pa!